Alegerile noastre zilnice, stresul, vinovăția, ambiția, toate au un impact mai mare decât ne putem imagina. În acest episod îți spun povestea mea personală și motivele care m-au adus aici. Poate și tu vei găsi o piesă lipsă din puzzle-ul vieții tale. Salutare, dragilor, și bine ați revenit pe canal! Episodul de azi este cumva o continuare a celui despre cauzele emoționale ale bolilor. Spun că este o continuare deoarece în ultima perioadă mi-am petrecut mult timp citind, ascultând diferite emisiuni și podcasturi și meditând asupra alegerilor pe care le-am făcut în viață. Și cumva, urmând toți acești pași, încet încet s-a creat în mintea mea un tablou din ce în ce mai clar al motivelor pentru care am ajuns în punctul acesta. Pe măsură ce primeam informații din afara sau din interiorul meu, simțeam cum piesele de puzzle cădeau la locul lor și mă ofereau momente de aha, de trezire. Și pentru că acum știu că perioadele îndelungate de stres, momentele de tristețe în care te autodevalorizezi și vezi doar partea goală a paharului, sentimentele de vinovăție față de persoanele dragi și lipsa unui sens, toate adunate reprezintă premisele ideale ale debutului unei boli, nu am cum să nu intru în detalii cu speranța că pot ajuta măcar o persoană care mă aude să nu ajungă în aceeași situație ca și mine. Cum am avut ocazia să văd multe persoane dragi din jur întinse mult peste limita suportabilității, complet desprinse de sinele lor, într-o fugă continuă, fără timp să-și pună întrebări, fără să se gândească că se poate și altfel, mi-a fost clar că situația mea poate și trebuie folosită drept cautionary tale, cum spun americanii, adică un soi de poveste moralizatoare, de avertisment. Și dacă până acum acest canal v-a adus plus valoare vouă sau cuiva drag, nu uitați să vă arătați sprijinul abonându-vă, partajându-l cu persoane pe care le-ar putea ajuta și scriindu-mi în comentarii subiecte pe care ați dori să le discutăm în viitor. Introducerea fiind făcută, haideți așadar să trecem direct în miezul poveștii. Cu o copilărie absolut obișnuită, având ca model o figură maternă puternică și un tată cu o simț al umorului foarte dezvoltat, de mică am învățat o relație cu banii destul de complicată, tipică perioadei comunismului. Când erau, când dispăreau. Când îi doream, dar nu prea mulți, căci lăgomia nu face bine nimănui și oricum banul e ochiul dracului, nu crește în copaci și tot alaiul de învățături, cu ghilimelele de rigoare, care să te saboteze pe viitor ca adult. Și ce am mai învățat de mică important a fost că trebuie să te lupți pentru ce dorești, lucru care s-a revăzut în situația mea școlară. Cu ambiție deosebită, insuflată în special de mama, am muncit sistematic și am reușit ca în fiecare etapă să bifez câte un mare succes. Numai locul întâi în școala gimnazială, șefă de promoție la unul dintre cele mai bune licee din Bacău, cu rezultate excelente la olimpiadele naționale și internaționale de limba latină, reprezentant al studenților în Senatul Universității Alexandru Ioan Cuza din Iași. Ați prins ideea. Cum în școală am demonstrat un talent pentru limbile străine, la puțin timp după terminarea studiilor am început să lucrez ca traducător și interpret de limba spaniolă și latină. Având cu ideea de autoritate o relație la fel de complicată ca și cea cu banii, de respingere, teamă și totodată nevoie de a face pe plac, atitudini moștenite de asemenea din familia impactată de era comunistă, nu am dorit să fiu subordonată nimănui, așa că am operat mereu pe cont propriu. După circa un deceniu de traduceri, în jurul vârstei de 30 de ani, când încep să te descoperi cu adevărat ca persoană, am realizat că ceea ce făceam nu mă mai satisfăcea sufletește. Da, era ușor să lucrezi de acasă, dintr-un birou, să primești bani într-un cont și să-ți vezi de ale tale. Însă mare satisfacție nu ai când traduci certificate, cărți tehnice și alte texte aride. Nimeni nu te felicită pentru calitatea muncii tale. Îmi doream ceva mai mult, o provocare care să-mi demonstreze cu adevărat potențialul. Cum în timpul liber, între traducere, experimentam pe familie și prieteni diferite rețete de deserturi, care aveau un mare succes, treptat am ajuns la concluzia că o afacere în domeniul cofetăriei era pasul firesc. De început, am început la un nivel mic. Primul laborator l-am renovat împreună cu soțul meu, care mi-a fost sprijin în toate proiectele. Și l-am inaugurat pe 24 decembrie 2017. Alegerea datei reprezenta un risc, deoarece lumea inițial ocupată cu ale casei de Crăciun. Însă, din fericire, am fost plăcut surprinsă de sprijinul tuturor celor care au venit la deschidere. Țin minte că era coada până în stradă. A fost un moment magic. Toți care își deschid afacerea din pasiune o fac în primă fază din poziția de specialist, nu neapărat de antreprenor. Așa am fost și eu mult timp. Nu concepeam să se ocupe altcineva în locul meu de partea de preparare, de design, de relație cu clienții, deoarece eu știam cel mai bine și nu voiam să-mi las bebelușul pe mâinile altcuiva. De la început am privit afacerea ca pe un copil, în care mi-am investit nespus de mult timp și energie, dorindu-l să-l cresc mare. Mult timp nu m-a deranjat sacrificiul făcut, timpul petrecut departe de familie, căci porneam de la prima oră și rămâneam mult după ce plecau angajații.
Cred că nici nu l-am privit ca pe un sacrificiu în primă fază, dacă stau să mă gândesc. Pentru că demararea afacerii presupunea creativitate, ambiție, învățare continuă și posibilitatea de a demonstra tot ce pot. Încet, încet, copilul meu virtual a crescut și, cum se întâmplă de multe ori, lucrurile au început să se complice. La sfârșitul lui 2019 am accesat o finanțare care mi-a permis să achiziționez echipamente profesionale și o mașină frigorifică, însă m-a obligat și la un anumit număr de angajați. Așadar, pasul logic era să ne extindem locațiile, deoarece brusc aveam o capacitate de producție mărită. Și a venit pandemia. Chiar la începutul lui martie 2020, ochisem loc ușor perfect pentru o nouă cofetărie. Și deși lumea începea să vorbească despre un nou virus care avea să ne dea peste cap complet și mă sfătuia să stau liniștită, să nu fac alte investiții, am mers pe instinct și am finalizat discuțiile privind închirierea spațiului. După cum vă spuneam anterior, aveam un apetit pentru risc interesant de mare. Pe perioada lockdown-ului, nu am închis nicio clipă laboratorul. Am făcut personal livrări la domiciliu de multe ori, conducând singură pe străzile strane de pustii. Seara, împreună cu soțul meu, mergeam la nou spațiu și ne ocupam de renovarea lui. Când s-au ridicat restricțiile, am fost gata să-i dăm drumul celui de-al doilea spațiu în mai 2020. La fel ca la prima locație, momentul ales pentru inaugurare a fost extrem de riscant. În prima zi în care oamenii au ieșit din casă după lockdown, exista posibilitatea să nu vină nimeni, de teama contaminării în spațiile publice, sau puteau să vină toți cei interesați, dat fiind faptul că după atâta timp de stat în casă, erau dornici de ieșit și de încercat lucruri noi. Din fericire, cea de-a doua variantă s-a materializat și noua locație a fost un succes. De la început am pornit cu o viziune. Îmi doream ca bebelușul meu să ajungă în toate orașele țării și, de ce nu, la nivel internațional. Îmi imaginam un fel de Starbucks de România, cu la fel de mare succes, număr de locații și clienți. Mânată de acel gând și recunosc, încurajată până la orbire de succesele anterioare, am dorit să mă extind în orașele din jurul Bacăului. Cu cel mai mare potențial mi s-a părut Iașu. Și unde găsim o concentrație de clienți mai mare decât în buricul Iașului, în cel mai cunoscut mall? După alte discuții și negocieri, în mai 2021, exact la un an după deschiderea celei de-a doua locații, am inaugurat-o pe a treia, în zona de food court. Era o locație extrem de cochetă, de care eram mândră, însă lucrurile au început să ia rapid o altă turnură. Să gestionez o afacere de la distanță era mult mai complex decât mă așteptasem. De la transporturi, verificarea loturilor, controale ale autorităților gestionate prin telefon, verificarea stocurilor, tot a devenit mult mai complicat deodată. Iași, oraș studențesc, nu duce lipsă de mână de lucru, însă nu te poți baza mereu pe tineri. Când studenta te sună și te anunță că ea nu mai poate veni la serviciu, e absolut necesar să te urci tu în mașină, să fii la ea și în momentul deschiderii mall-ului pentru a deschide locația tu personal, timp în care să programezi și să organizezi interviuri pentru a găsi un locuitor. Pe lângă provocările de logistică, nici încasările nu erau cele așteptate. Iar cheltuierile cu transporturile, cu chiria, cu produsele nevândute și retrase au făcut ca această mutare să fie un fiasco pe toate planurile. Am încercat toate metodele de promovare, de la cele mai costisitoare anunțuri la radio, la influencer, pliante, baloane, reduceri. Abia ulterior am înțeles că locul și piața nu erau potrivite pentru genul meu de afaceri. Iar spre finele lui 2021 s-au introdus și acele certificate de vaccinare care limitau accesul persoanelor în spații publice, lucru care a dus la scăderea mai accentuată a vânzărilor deja insuficiente. În ianuarie 2022 m-am trezit cu o minunată poprire pe conturi, care m-a zguduit puternic. Dacă e să mă întrebați, cred că atunci a fost cel mai jos moment al meu. Și așa, într-un mod chinuitor, am târâit-o până în mai 2022, când am reușit să închid gaura neagră. Am fost foarte aproape să închid toate locațiile, deoarece tot ce încasam în Bacău redirecționam către Iași pentru a susține acel spațiu neprofitabil. După închiderea lui, am depus eforturi uriașe ca afacerea să-și revină. Ne-am concentrat pe piața din Bacău, în special pe partea de evenimente, și am reușit să o readuc cumva pe linia de plutire. Însă deja în mintea și în sufletul meu lucrurile se schimbaseră radical. Ceea ce începuse ca o joacă, din pasiune, devenise între timp o povară greu de dus. Mulți ani mă hrănisem cu feedback-ul pozitiv al clienților. Mi era suficient să știu că facem produse excepționale și că lumea se bucură de ele. Însă pe parcurs devenise clar că bebelușul trebuie totuși tratat ca o afacere și că cifrele trebuiau și ele luate în calcul. Iar asta nu mi-a mai plăcut. Anul trecut deja luam în calcul un exit din afacere. Dacă în prima perioadă, în ciuda provocărilor și oboselii extreme, abia așteptam ca dimineața să ajung la laborator, spre sfârșit simțeam că trag de mine. Să gestionez angajați, relația cu clienții, controalele autorităților, cheltuielile mari, să te gândești în permanență la încasări. Toate au făcut să-mi dispară pasiunea pentru prăjiturit și pentru afacerea mea și să simt că trăiesc într-un stres continuu. Zilnic simțeam somatizat stresul în corp, prin dureri de cap, o senzație de fierbințeală în ceafă, o apăsare continuă în zona pieptului și o stare de spirit în general proastă.
Dar n-am ascultat de toate aceste semne ale corpului. Ambiția mea, învățată din copilărie și confirmată ca un lucru bun de toate cărțile de business care afirmau cu tărie că nu trebuie să renunți niciodată, m-a orbit. M-a făcut să nu văd nicio ieșire din acea situație care îmi făcea clar rău. Știți cum sunt șoriceii pe rotița lor? Așa și eu. Pedalam neîncetat, pe pilot automat, complet ruptă de mine, de esența mea, de cine eram și ce-mi doream cu adevărat. Puneam mereu pe primul loc nevoile altora, clienții să fie mulțumiți, statul să fie îndestulat, angajații să fie plătiți primii, cofetăria să înflorească, iar eu lipseam cu totul din acele ecuații. Cele mai mari plăceri ale mele erau călătoriile. Și știți de ce? De fiecare dată când plecam, simțeam că trăiesc cu adevărat, simțeam bucurie și ușurință, iar toată viața mea dintre două vacanțe părea doar un zgomot de fundal, o agitație fără sens, fără culoare. Însă nici la aceste semne ale sufletului nu am fost atentă. Relația cu familia a fost și ea impactată clar. Petrecându-mi zi lumină încercând să cresc copilul meu virtual, copilul meu real a trebuit să se obișnuiască cu lipsa mea de acasă. La fel și soțul meu. Știți sigur ce înseamnă să ajungi acasă seara, obosit, să nu ai energie pentru nimic, să nu te mai conectezi la ai tăi, să-ți dorești doar să dormi, ca să o poți lua de la capăt a doua zi. Acolo mă aflam eu anul trecut. Sentimentele de vinovăție față de ei mă apăsau greu și ajungem la punctul culminant când corpul și sufletul meu nu au mai putut. Nu au mai putut rezista să trăiască zi de zi în stres și frică. Nu au mai putut să facă față sentimentelor de tristețe, auto-învinovățire și de eșec resimțite. Și ceva s-a rupt sau s-a creat. Și uite așa am ajuns la situația din primul episod. În iulie, anul trecut, cu 3 zile înainte de ziua mea, am făcut un control de rutină, iar la mamografie a reieșit acel diagnostic înspăimântător. Cancer mamar bilateral. Ultima mamografie fusese făcută cu 2 ani în urmă și nu reieșise nimic suspect. Deci în decurs de 2 ani au fost create premizele perfecte, fizice, mentale, sufletești, pentru apariția în corp a acestei maladii. Și deși diagnosticul a fost șocant și am trecut prin toate etapele, de la negare, la disperare, la acceptare, a fost necesar pentru a lăsa în urmă o situație aparent fără ieșire. Dumnezeu sau Universul le-a așezat pe toate. Afacerea a fost preluată de persoane cu altă energie, cu alte idei, capabile să o ducă mai departe. Iar eu am putut folosi acest timp cu mine să caut, să analizez, să simt, să mă regăsesc, să mă vindec. Cum e o poveste în curs de desfășurare, încă nu avem un deznodământ. Însă am credința de nestrămutat că sunt bine, că finalul poveștii este unul fericit. La începutul călătoriei mele învinovățeam afacerea pentru situația mea. Le spuneam tuturor: grijă mare, antreprenoriatul pe timp de criză nu este pentru toată lumea. Uite ce mi s-a întâmplat. O perioadă treceam prin fața locațiilor și nici nu puteam privi înspre ele. Întorceam capul în direcția opusă. Atât de grea simțeam povara ultimilor ani. Dacă stau să mă gândesc acum, e o prostie. Afacerea nu are nicio vină. Ce m-a adus aici este modul în care m-am raportat eu la tot ce s-a întâmplat. Sunt atâtea femei de afaceri care au trecut prin aceeași perioadă de criză și nu s-au îmbolnăvit. Însă modul în care m-am implicat emoțional, mult mai mult decât ar fi fost necesar, modul în care am primit loviturile, modul în care simțeam stresul, frustrarea, vina, zi după zi, asta m-a adus aici. De ce am ales să fac aceste destăinuiri foarte personale? Pentru că vreau să ajut. Dacă pot ajuta măcar o singură persoană aflată în dificultate să-și reevalueze alegerile făcute, să analizeze și să evite să ajungă într-o situație limită de viață și de moarte, atunci simt că povestea mea capătă un sens. Ce urmează acum? Continuarea procesului de vindecare. Luna viitoare va avea loc o intervenție chirurgicală majoră, iar până atunci continui săpăturile. Însă nu mă focusez doar pe decodarea evenimentelor din trecut. Cu mare bucurie descoper că îmi place să petrec timp cu mine, ancorată în prezent, făcând lucruri care mă împlinesc. Și cu la fel de mare bucurie îmi fac planuri pentru viitor. Momentul în care mă aflu este un punct zero, o tabula rasa, o pânză pe care pot să desenez cine aș vrea eu să devin. E o perioadă de creație. Creez conținut și asta mă face fericită. Lucrez la mai multe cărți și asta mă face la fel de fericită. Îmi vizualizez un viitor scăldat în lumină și asta mă motivează de cum nu vă pot explica. Cam asta a fost pe scurt povestea iminentă a îmbolnăvirii mele. Sper că ați rezonat cu episodul de astăzi și că v-a oferit măcar o idee care vă poate fi de folos. În încheiere, mulțumesc tuturor celor care faceți parte din această comunitate. Fiecare like, comentariu și abonare contribuie la crearea unui spațiu unde putem face împreună o serie de descoperiri incredibile. Până data viitoare, zile liniștite tuturor și să nu uităm. Enjoy!